Băieți, nu e ceea ce pare, vă promit. Credeți sau nu, dar asta e sare. Arată ciudat, parcă totul s-a cristalizat chiar aici. Aproape că ai impresia că ești la plajă. Sunt chiar și pescăruși aici. Dar suntem la o bază uriașă de depozitare a sării aici în zona portului. Pentru această remorcă pneumatică incredibil de grea. E ca o îndoire urâtă. Acum, spre deosebire de un container cu punte de ridicare ușor de sus, aici trebuie să fii puțin mai atent. Pentru că, chiar dacă a căzut, nu poți pur și simplu să arunci o chingă de desubt. Sunt o mulțime de țevi, instalații și furtunuri pe care le poți strivi. Și vei observa că sunt în camionul meu X, Bulk 10. Asta pentru că mi se montează sistemul audio pe 2.0. Și acest apel a trebuit să vină tocmai când se întâmpla asta. Da, asta e complet. Ei bine, știi ceva? Nu e complet stricat, dar poți vedea unde s-a rupt acolo, cuplajul e desprins, tubul e stricat și e crăpat chiar acolo. Și apoi chiar acolo de desubt unde se deschide, e complet crăpat. Așadar, având în vedere asta, cred că cea mai bună soluție este să punem o curea chiar aici, în fața picioarelor de sprijin, peste țeavă, până pe cealaltă parte. De fapt, două curele, Platinum Slings, una conectată la cealaltă cu bara de distribuție. În felul acesta niciun lanț nu intră în contact cu asta. Bine, deci, din moment ce Dave preferă să folosească o singură linie pentru tot, o să fac ceea ce se numește unirea liniilor. Nu facem asta prea des, dar faci asta atunci când vrei să pui toată greutatea în centrul brațului măcaralei. Și din moment ce o să folosesc o singură traversă, exact așa vom proceda aici. Chris, Billy, Sunt Chris, șef. tu ești șeful, așa este. Atunci trebuie să te impresionezi. Voi deja ați rezolvat una dintre problemele noastre în Wilmington. Cred că ai fost tu. Poate. Ajungând în final în trenul E, Era o semi-remorcă ca asta? Da, era tipul meu, Alex. Alex Bisalita, Bisalita. Îmi amintesc că era o curte îngustă, nu-i așa? Da. Și era exact, da, bine, ne amintesc de aceea. da, și a intrat direct în asfalt. Ce s-a întâmplat cu asta? Pentru că asfaltul pare intact. Acesta. Șoferul care l-a lăsat aici știa că trenul de aterizare era stricat. L-a pus pe blocuri de lemn. Și partea asta a alunecat în direcția aceea, cealaltă parte a alunecat în afară. În direcția aceea. Deci am evaluat deja. Asta e o avarie și acolo. Mă gândeam să trec în fața trenului de aterizare, peste țevi, cu o singură chingă. Bine. În felul ăsta nu mai strivesc nimic în plus. Și cu echipamentul sintetic, cum a spus Alex, la celălalt, când vine în contact cu bara de întindere, nu vei avea lanțuri care să zgârie sau să deterioreze. Tipul mi-a spus că e încărcat complet, da. Bine, asta trebuie să stabilim și noi, pentru că el trebuie să se cupleze la el și
și apoi să meargă cu el la cântar. Deci cam 50.000 poate? Mai mult sau mai puțin? Bine, o să ne descurcăm, omule. Da, aș zice între 45 și 50 de mii. 45 până la 50, am înțeles. Deci se pare că Dave nu-l ține atașat permanent cu un lanț. Așa că ce o să fac este să pun totul rapid în cârligul de prindere și apoi să-l pun pe pământ și să-l aranjez acolo. Bine. Și apropo, știu că mulți oameni au întrebat ce o să facă Dave cu folia sau designul la acesta. Credeți sau nu, e gata. A vrut-o pur și simplu albă. Va trebui să-l întrebați pe el de ce. Asta e decizia lui. Dar vreau să spun, acum e murdară, dar cu apărătoarea de noroi cromată și tot, cred că arată bine așa.
Suntem conectați și o să vedeți exact cum arată o configurație de cuplu, dacă nu ați mai văzut până acum. Așa că îți dublezi totuși firul, dar totul este conectat la un singur cablu. Perfect. Mamă, frate, chiar l-au transformat pe Hulk 1.0. E mult mai mult lanț aici, îți spun eu asta. Bine, deci 1 plus Cinga Platinum. Care sunt acestea? De 30 sau de 40? 30.000 la ridicare verticală. Și apoi, în funcție de zăle, s-ar putea să ai nevoie de 2 kingi circulare de 8 picioare sau de încă 2 de 10 picioare. Hai să mergem să-l tragem de cealaltă parte. Cu această configurație, dacă puteți vedea, acum este deasupra oricăror obstacole.
Perfect. Dacă ai nevoie de ajutor cu ceva, strigă-mă! Ce faci, frate? Dacă ai nevoie de ajutor cu ceva, strigă-mă! Am înțeles. Dave, mulțumesc că mi-ai păstrat manilele sintetice originale. Nici până în ziua de azi nu pot să cred cât de puțin folosesc oamenii astea. Exact genul ăsta de treabă e pentru care le-ai folosi. În felul ăsta nu lași niciun lanț să intre în contact cu asta. Pentru că chiar și cu pedul de protecție, la cât de greu e, presiunea e brutală. Acum pot pur și simplu să-l aliniez direct deasupra. Da, cam așa e. La naiba, dacă aș vrea, aș putea să scap de aceste chingi cu ocheți. Nu, sunt bine. Dacă ar fi prea greu, adică aș putea folosi fiecare, picior disponibil retrăgând și coborând brațul, dar o să mă descurc cu acei 2 picioare în plus. Bine, deci mina mea e deja în poziție, tot ce trebuie să facem e să decolăm. Asta e urât. Adică sistemul de prindere e solid, dar asta. Unde e tipul? Odată ce e în aer, poți vedea multe dintre daune chiar acolo. Bine. De ce vii acum cu energia ta? Pune-i să bage în prima treaptă și să facă un test de tragere pentru mine. Fă testul de tragere.
să nu faci un test de trager e cam jumătate din motivul pentru care ajung băieții ăștia pe canalul meu. Bine! Lucrurile astea nu sunt invincibile, omule. Ai fi surprins cât de ușor poate să cedeze pivotul de cuplare, placa de cuplare, fălca de blocare, ceva să nu funcționeze cum trebuie. Perfect. Da, vreau să întreb. O să auzi următorul eveniment azi. Pot să primesc o lovitură? Pot să fiu la curent? Nu știu sigur, o să verificăm. Băieți? Asta va elibera sistemul de prindere. Apropo, uită-te la asta. Chiuveta aia, o singură mișcare de platină. Trece-l pe aici, prin spate. Peste asta. Și nimic de aici nu este ascuțit. Așa că am ales să nu folosesc un cornier. La fel și aici. Manila mea sintetică. Plan 0. Nici o manilă nu atinge chestia asta. 0 zgârieturi. Sunt gata pentru remorcă, bine? Eliberează-l. Mă dau înapoi. Da, fă. Bine, în regulă, mulțumesc. Acum, privind înapoi, dacă aș fi făcut asta din nou, având atât de mult cablu suplimentar, pur și simplu aș fi înlocuit aceste cabluri de 8 picioare cu unele de 6 picioare. Frate, sarea aia și marea e nebunesc când reflectezi la asta. E ca și cum ai îndrepta o oglindă spre tine, cu soarele bătând direct pe tine. Super! Mai bine îl scoatem direct de aici. Băieți, dacă încă nu sunteți convinși de sistemul nostru de manevrare sintetică, nu știu ce v-ar putea convinge. Vă recomand cu tărie să verificați site-ul de accesorii pentru degeta lui Bailey. Luați-vă fie un kit Hulk 1.0, fie unul 2.0. Promit că îți va face viața mai ușoară. Voi de la ticket vă ocupați de plată sau aveți nevoie de cardul? Nu, cred că tatăl nu a fost cel care a copiat apelul vineri. Poate, el are toate informațiile. O să-l pun pe el să se ocupe, suntem în regulă. Unde posteze? Ei bine, nu toate sunt postate. Toate sunt înregistrate, dar nu toate sunt postate. Trebuie să înregistrezi când faci chestii cu rotatorul din motive de asigurare și siguranță.
Dar avem un volum atât de mare încât chiar dacă asta e ceva nebunesc, s-ar putea nici să nu merite să descarci filmarea. Dar dacă merită, va fi pe YouTube. Bine. Cine l-a dus pe Hulk în Vegas? Eu. Bine. Mă uitam la videoclipul tău, eu sunt... Da, eu sunt Pepe. Deci acesta este un Hulk 1.0. Tipul meu Dave îl are acum, iar la 2.0 o să-i pun un sistem audio. Așa că am făcut tot interiorul și toate cele și acum că Vegas e gata, totul s-a încheiat. Ei se ocupă de asta. Și pur și simplu a apărut această lucrare și s-a aglomerat. Alex este pe alt apel. Așa că a trebuit să mă duc cu camioneta lui Dave pentru asta. Dar da, va apărea dacă ajunge pe canalul de YouTube. Spun asta și pentru că atunci când am intrat aici, era un semn mare care spunea ceva de genul nu filmați cu telefonul sau ceva de genul ăsta. Da, da, bine, apreciez asta, omule, e tare. Asta îmi dă liniște sufletească. În ultima vreme am primit o mulțime de cereri de ștergere pe canalul meu de la oameni care spun nu posta asta, șterge asta. Chiar dacă am permisiunea dinainte, nu știu de ce, dar dacă îmi dai permisiunea, atunci e grozav. Totul e în regulă, o să filmăm. Și eu sunt din Utah, e un stat în care e suficient consimțământul unei singure părți, poți filma pe oricine. Nu prea aveți multe camioane de recuperare cu braț rotativ în Utah, nu-i așa? Da, e bine. Da, e ceva aici. Adică e rău, dar nu e chiar atât de rău. Picioarele de sprijin e simplu. Pur și simplu îl dai jos. Nu-i așa? Omule, aici e problema. Înlocuiește asta. Asta trebuie făcut. Hai, bine, camionul meu e pus la loc din nou, omule. Eu plec de aici. O zi bună, te apreciez. Ăia sunt cu adevărat cei mai buni clienți, omule. Nu-mi pasă. Postează. Și el e șeful. Chiar dacă oamenii se răzgândesc uneori, am impresia că tipul ăsta e pe bune. Pare foarte, foarte de treabă și simpatic. Și deja urmărește canalul. Dar acestea fiind spuse, asta e ultima descărcare. Hulk 1.0. Fosta mea e pusă deoparte. Se pare că băieții ăștia repară foarte repede. Și eu am plecat de aici, omule, pa. Ne vedem mai târziu, omule.